Viața într-un oraș murdar are același efect nociv ca fumatul pasiv. Este avertismentul specialiștilor care spun că poluarea ucide din ce în ce mai mulți oameni. În cazul celor care trăiesc în orașe aglomerate, riscul de a face cancer de plămâni, accident vascular cerebral sau boli de inimă este cu 20% mai crescut. Cumplit este că, deși România riscă amenzi uriașe din cauza poluării, autoritățile tot nu reușesc să găsească soluții concrete. Peste 2 milioane de mașini circulă zi de zi prin București. Multe dintre ele sunt vechi și foarte poluante. Arderile de la combustibilul autovehiculelor trimit în aer miliarde de particule toxice, care ajung în cele din urmă în plămânii oamenilor. PM2.5 este indicatorul pentru cele mai periculoase pulberi în suspensie, adică fire de praf detectabile în aer. Spre deosebire de cele mai mari, încadrate la PM10, pătrund adânc în plămâni și sunt greu de îndepărtat. Sistemul imunitar le confundă cu bacteriile și încearcă să le omoare, dar nu reușește. În cele din urmă se produce o inflamație permanentă a țesutului pulmonar. Această îmbolnăvire a plămânilor este similară cu cea cauzată de fumat sau de îmbătrânire, spun specialiștii. Zonele poluante sunt factor de risc pentru cancerul pulmonar. Pacienții cu boli pulmonare cronice, în momentul în care revin în București, vizitele lor în cabinet sunt mult mai dese. Nu doar plămânii sunt afectați. Un studiu realizat de Institutul Național de Sănătate Publică arată că, în ceea ce îi privește pe bucureșteni, există o legătură clară între expunerea la aerul poluat de afară și creșterea numărului de accidente vasculare cerebrale. Mai mult, în perioadele în care măsurătorile au arătat un nivel ridicat de poluare, au fost înregistrați și mai mulți pacienți cu infarct miocardic. Medicii asociază poluarea inclusiv cu alergiile și astmul. Probleme similare sunt și în Brașov, Iași sau Constanța. De altfel, România este în procedură de infringement din cauza poluării și riscă amenzi uriașe din partea Comisiei Europene. Atributul exclusiv privind îmbunătățirea calității aerului în aceste comunități revine administrațiilor publice locale. Doar că soluțiile concrete și rapide întârzie să apară, așa că oamenii pot lua măsuri pe cont propriu. Cu cât avem mai multe plante în casa și în vecinătatea noastră, cu atât aerul va fi mai curat. O altă alternativă pentru încălzirea locuințelor sunt din surse regenerabile, cum ar fi energia solară sau eoliană. Totodată ar trebui ca atunci când ieșiți cu bicicleta sau cu trotineta să purtați mască, iar dacă vreți să vă plimbați, mergeți într-o zonă verde. De asemenea, puteți urmări monitorizările independente ale calității aerului. Urmărește cele mai tari show-uri integral pe ProTV+.